Salutare toată lumea! Astăzi s-a deschis pescuitul și am zis că nu se poate rata această zi. Am venit să pescuiesc la Avat și Clean. Am încercat un pic aici sub salca asta, la Clean. De obicei am prins aici, dar n-am avut atacuri. Și acum încerc un pic la Avat în partea asta, de obicei iasă. Și încerc un Hunter Sol de 6. Toate detaliile echipamentului o să le găsiți în descrierea videoclipului. Peștii sunt aici. Asta e foarte important. Am ajuns la alt loc și am vrut să încerc niște voblere. Vreau să încep cu Magicianul. E un rapal la Ultra Light Crank de 3 cm, Deep Diver, culoare naturală. Am avut mulți pești prins cu el și nu m-am dezamăgit așa mult. N-am prins chiar în continuu cu el. Zic doar că e un wobbler bun, bătaia excelentă, ancorele cu care vine sunt perfecte pentru el, perfect echilibrate, tot ce trebuie. Merge foarte adânc wobblerul. La un moment dat o să simțiți cum tot lovește, cum râcăie pământul. Dar ridicați de vârf și ar trebui să fie mai mult ca perfect. M-am teleportat iar în alt loc pentru că am rupt și n-am mai avut chef să stau acolo. Acum încercăm un loc în care am mai prins, nu așa bine, dar am mai prins. Acolo niște văcuțe foarte frumoase, nu se văd, dar eu le văd. Bine, pe cameră poate se văd, poate nu se văd, nu știu exact. E foarte mult puiet și muscărește și eu cred că, mamă, ce pește îi, dar de fapt revenim din alt loc. Am destul de mari speranțe în locul ăsta. Pare că are multe cioate. Și prima captură din sezonul 2025-2026. Deci
Bine că se luptă ele, nuțele astea sub mine. Asta cred că o să fie o atracție pentru pești. Vai, băga mi-aș picioarele în ele. Am revenit din alt loc. Schimbat o grămadă de locuri. Dar încă nimic. L-am luat, l-am luat, l-am luat. Extraordinar, extraordinar, fantastic. Știam că nu mă lasă, nu mă lasă. Uai, nu, l-am luat de ochi. Nu, l-am luat de ochi. Așa nu-mi place. Asta e captura. Din păcate, i-am prins ochiul, dar sper să se facă bine. Nu așa am vrut să începem anul, dar face parte din pescuit și nu avem ce să facem. N-am vrut să-l prind așa, chiar nu am vrut. Cam atât a fost cu acest episod. Acest prim lung videoclip.
cu prima zi de deschidere a noului sezon de pescuit. Am reușit să prind un pește, un clean. Cam atât au fost, nu mai știu exact. La un salmon tiny, culoare naturală, cu o singură ancoră. Vă recomand să scoateți ancora de pe burtă, că mie mi se încurcă și mă enervez. Tot echipamentul o să-l găsiți în descrierea videoclipului. Și până data viitoare, ce să zic, fire întinse. Pa, pa!